Salut! Bine ați venit la Military Test. Astăzi vă prezint un briceag foarte interesant. La prima vedere nu pare deloc un briceag sau un cuțit. În schimb, este un cuțit pliabil, se transformă într-un cuțit. Este un mix între un balisong, cu toate că nu se poate mânui ca un balisong. Dar este foarte interesant, mic, finuț, are finisaje foarte bune, lama este prinsă de mâner cu șuruburi. Arată ca un bisturiu, dar ceva mai gros. Pare a fi un cuțit secret. Nu are sistem de prindere, dar poate fi ținut lejer în buzunar, în diferite lăcașe. Se rotește pe toate părțile. Închis are o lungime de 10,7 cm. Deschis are o lungime de 19,5 cm. Lungime lamă 8,2 cm. Lățime 8 mm. Grosime lamă 3 mm. Și o greutate de 51 de grame. Lama este din oțel 5CR 15 MOV 63 HRC, iar mânerul este din oțel inoxidabil. Interesant sistemul de desfacere.